Ladies and gentlemen, we are now pleased to present a panel that speaks directly to one of the most powerful drivers of success in today's interconnected world, collaboration. Titled The Network Effect, Leveraging Partnerships for Growth, this panel will explore how strategic alliances, public-private cooperation, diaspora engagement, and cross-border participation partnerships can accelerate growth, scale innovation, and build long-term value, not only for businesses, but for Moldova's economic development as a whole. In a global economy, no one grows alone. Sustainable progress is driven by shared vision, trust, and collaboration across sectors and borders. Our panelists will share real examples of how partnerships have transformed their work and created ripple effects in their communities and industries. Please join me in welcoming the speakers of this dynamic and forward-thinking panel on leveraging the power of partnerships for long-term growth and shared prosperity. I believe the language of this panel would be Romanian, corect? Așa că voi invita participanții în scenă. Discuția va fi moderată de domnul Corneliu Său, care vine din România, CEO la Tandem. Alături de dumnealui avem 3 invitați care reprezintă perspective diferite, dar complementare. Domnul Vitalie Palanciuc vine din Elveția, director executiv de programe globale la Lenovo. Doamna Mariana Bulbuc, care vine din Emiratele Arabe Unite, Dubai, CEO Business Moses Group, and our own, domnul Eduard Letfac, venit din Chicago, Illinois. Dumnealui este CEO la Root One Group. Vă invităm să urmăriți un dialog dinamic despre cum construim punți, nu ziduri, și despre cum creștem mai rapid împreună. Bună ziua! Bună ziua! Știu că aveți foarte bună dispoziție, energie foarte multă, deoarece mâncarea a fost extraordinar de gustoasă și pe calea aceasta încă o dată mulțumim organizatorilor și doamna Elena, sunteți împreună cu echipa absolut fantastici. De ce vreau să menționez acest lucru? Deoarece noi vorbim despre parteneriate și panelul acesta este mai mult despre consolidarea parteneriatelor și anul acesta a apărut ca această conferință la 11 ediție să poarte un cuvânt foarte important ca investiții. Eu personal consider că când vorbim despre investori, investiții, noi vorbim despre o maturitate a antreprenoriatului. Într-un moment în care fiecare antreprenor va deveni investor sau îl sfătui să devină investor, deoarece sunt două roluri total diferite. Ca să fie puțin mai simplu de înțeles care e diferența între un investor și un antreprenor, asta e la fel cum un băiețel vine cu fetița acasă, la cină împreună cu părinții, și acel băiat tânăr se află în rolul unui antreprenor, deoarece vede toate oportunitățile care poate să le obțină de la această fată. Dar tata acestui băiat este în rol de investor, deoarece vede și riscurile cu care acest băiat vine acasă. Și noi, odată cu creșterea propriilor companii, odată cu creșterea responsabilităților care le avem și în fața societății, deoarece companiile cu cât sunt mai mari, cu atât mai mult noi personal transmitem cultura între aceste companii, trebuie să devenim investori. Dar când devenim investori, diferența între investor și antreprenor este una simplă. Investorul se focusează cât mai mult pe un singur business ca să aibă un succes acolo. Antreprenorul. Când investorul, din contră, se diversifică ca să aibă o gamă cât mai diversificată de riscuri și așa mai departe. Și atunci când noi ne diversificăm, de fapt, noi începem să vorbim cu alți oameni. Dar de unde să iei pe acești oameni? Anume de la așa conferință, fiindcă, în primul rând, după părerea mea, bunele parteneriate se creează atunci când sunt niște
relații interumane foarte, foarte calitative. Deci eu mulțumesc pe calea aceasta încă o dată organizatorilor conferinței, deoarece chiar de la conferința trecută eu am făcut un parteneriat direct, poate și voi povesti, dar înainte de asta vreau ca toți acești membri frumoși care îi cunosc de mai mult timp, cu Vitalia suntem și parteneri pe business, să se prezinte personal ca când o să vină rândul întrebărilor din sală, să știți în ce mod să dați întrebări ca să fie cât mai profund și cât mai profund și cât mai punctat. Mulțumesc! Vă alegeți voi singur ordine. Deja domnii gentlemen mi-au oferit mie primul cuvânt. Mulțumesc! Mă numesc Mariana Bulbuc, sunt originară din Chișinău, dar sunt stabilită în Emiratele Arabe Unite de 16 ani deja. Antreprenoare, la momentul de față deja și investitoare din surplusul de fonduri cu portofoliu diversificat internațional. Cum am pornit, nu știu, meseria mea, sunt de fapt de profesie lobbyist sau government lobbyist. În Orientul Mijlociu, de fapt, este Government Affairs, nu prea să accept termenul de lobbyist. În ce constă asta? Eu și echipa talentată pe care o conduc obținem toate aprobările necesare de la instituțiile de stat pentru business. De la deschiderea de companii, înregistrarea de produse și permise de funcționare, până la modificări de lege pentru a acomoda modele noi de business sau produse noi care sunt inovaționale pe piață, sau parteneriate, că astăzi vorbim și despre parteneriate internaționale care sunt atrase ca investiție directă FDI în Orientul Mijlociu. Cam atât. În general, ca investitor, vom vorbi mai în detaliu ulterior. Investesc de 10 ani în multiple oportunități internaționale, în mare parte în manufacturing și în hârtii de valori pe piața burselor internaționale. Bună ziua! Eu sunt Vitalie Palanciuc. În primul rând, am onoarea să fiu în fața noastră la așa o selectă audiență. Eu sunt stabilit în Elveția, în Geneva. Fac parte și eu din diasporă de acum 25 de ani. Viața mea, adică profesională, a fost mai mult în domeniul IT, adică în servicii IT. Am fost 8 ani la Hewlett Packard. Acum sunt deja de 15 ani, 13 ani la Lenovo Group. Pentru persoanele care nu cunosc, e o companie relativ mare, cu vânzări de 80 de miliarde de dolari, cu o gamă largă de produse și branduri. Adică am vorbit acum în pauză cu cineva și am spus că nouă ne aparține și Motorola, noi avem și parte din serverele IBM, noi avem și o parte din NEC, adică avem 80 de branduri. De ce sunt eu, cred că, bine poziționat ca să vorbesc despre parteneriate? Pentru că Lenovo e o companie care în engleză ar suna channel-centric, adică 80-90% din tranzacțiile care le face compania noastră le face prin parteneriate, prin distribuitori, prin retaileri, prin parteneri cu care noi colaborăm. Deci, cred că am ceva experiență. Eu am fost o mare parte din timpul în companie, am fost CFO pentru diferite regiuni și diferite departamente ale companiei. Acum, mai recent, mă ocup în special de crearea unui spațiu confortabil pentru partenerii noștri de distribuție, adică tot ce ține de channel. Noi avem 80.000 de parteneri de care trebuie să avem grijă. Deci cred că am ceva experiență ca să o împart cu dumneavoastră astăzi. Și partea mai fericită a vieții mele e că sunt tată a 3 fete și Mersi. Și împreună potențial investor, exact cum a spus Cornel, potențial investor. Sunt și eu sportiv, nu sunt de performanță, dar am făcut câteva Ironman-uri, am mai alergat împrejurul munților și facem călătorii împreună cu colegul nostru Cornel, călătorii de genul, dacă nu murim acum, înseamnă că e bine. Cam asta e. Despre parteneriate vă povestesc mai târziu. Mersi mult!
1 milion, 2 milioane? Da, bună ziua! Mă numesc Eduard Litvac, sunt originar din Republica Moldova, reprezint compania Route One Group, este o companie de 500 de angajați în 5 țări, care este formată din parteneri, suntem în total 9 parteneri, eu și încă 8 parteneri și am fost exact pentru asta ales la acest panel, ca să discutăm despre relația între parteneri, cum se poate de construit o companie bazată pe parteneriat și chiar și denumirea Moldovan American Convention sună ca un parteneriat între Moldova și Statele Unite și practic absolut ce mă înconjoară și probabil pe toți dintre noi ne înconjoară este parteneriatul, relația dintre noi. Ce încerc eu să aduc ca și mesaj publicului este ca să gândim tridimensional. La ce mă refer? Mulți dintre noi își pun scopul să atingă un target și este o dimensiune într-o direcție. Când noi creștem ca și persoane, noi încercăm să ne extindem, să ne globalizăm, adică încercăm să gândim mai global, da, în diferite țări. Ei, și a treia dimensiune este relația cu alte companii, relația cu alți parteneri, este o a treia dimensiune care de fapt scalează celelalte două. Cam ăsta e mesajul meu. Mersi. O să mă prezint și eu, mă numesc Corneliu Său, de 23 de ani sunt tatăl unui copilaș care se numește Tandem. Mulți din voi știu că clienții noștri spun despre noi că suntem cei mai buni în dormitor, asta nu e secret, dar deoarece facem saltele și astăzi în sala asta sunt foarte bucuros să aud că de pe scena asta s-a vorbit despre două proiecte în care noi suntem implicați. S-a vorbit despre companii stomatologice care construiesc hotele și noi facem hotelul pentru aceste rețele de clinici stomatologice. S-a vorbit despre hotelul Hilton, unde noi suntem cei care vor furniza mobilierul pentru hotelul Hilton. Deci astăzi compania Tandem 25% cam vin din Republica Moldova din produsele sale, 35% vin din România și restul Europei, cum ar fi Belgia, Elveția, Franța, atât în proiecte, cei ce sunt hotele sau 10 de apartamente, cât și proiecte speciale create de către designeri. Compania se află într-o nouă renaștere și împreună cu renașterea companiei mă renasc și eu și asta îmi place foarte mult. De asta suntem veșnic tineri, deoarece se spune că dacă o companie nu se renaște, e să gătește de moarte. De asta, pentru mine de grabă și pentru companie tot. Vreau o a doua întrebare pe care am pregătit-o eu colegilor este, dacă tot vorbim despre parteneriate, să vorbim care a fost cea mai frumoasă sau un parteneriat despre care voi vreți să povestiți, cum s-a întâmplat el sau care a fost cea mai frumoasă parte a acestui parteneriat. Mariana, începi tu? Măcar așa știu că mă copii după, eu pot să spun toate prima, da? Ok. Eu vreau să mă refer la două parteneriate care au fost pivotale în dezvoltarea mea, ca antreprenor și ca business. La început, noi toți începem cu, nu știu, suntem flămânzi, facem bani, da? Și nerăbdători, fiind tineri, să inventăm ceva și să vindem cuiva ceva și approach-ul care l-am avut eu inițial în parteneriatele pe care le-am căutat a fost tot timpul B2B, hai cât mai repede să vând ceva, eu trebuie să fac bani, să devin independent financiar. Și acolo parteneriatul pe care de fapt am avut mare noroc să-l am, a fost în Moldova, fiind la facultate. Part-time, după ore de facultate, mergeam la un hotel și făceam fel de practică, da? Dar
fondatoarea hotelului din Chișinău și proprietarea era o doamnă excepțională de antreprenorială și foarte strictă, însă un mentor ideal de bun. Și prin strictețea și cât de organizată era în business, controlul pe care îl avea, standardele pe care le aplica, pe care le-am învățat, de fapt, cred că mi-a creat mie acel start de înțelepciune pe care nu l-ai tânăr. Vrei doar să vinzi, încă nu ți-ai făcut foundation, deja construiești casa și a trebuit să fac un pas în spate și să învăț să am răbdare și să planific strategic ce e nevoie și după aia să merg să verific dacă ceea ce am aplicat a avut rezultate sau dacă am deja angajați, dacă se mențin standardele. Deci primul parteneriat a fost acel de mentorship din Chișinău, de la o antreprenoare care nu mi-a fost mentor mie personal, dar care și-a dat acest timp și această dorință de a învăța pe mine, în cazul meu, să fiu antreprenor. Și asta este foarte important la început, de cale în orice antreprenoriat, să ne asociem cu oameni de la care putem să învățăm, chiar dacă nu cu un rezultat financiar imediat. Deci nu banii imediat aduc un parteneriat de succes, de fapt. Nu fac un parteneriat de succes banii ca rezultat imediat. Și doi, desigur, deja în Emiratele Arabe Unite, parteneriatul cu guvernul. Eu am avut marea onoare, cred că, și să fiu la momentul potrivit în Emiratele Arabe Unite, când abia s-au pornit cultura de a oferi acces femeilor în instituțiile de stat, a oferi acces femeilor fără a fi însoțite de soț, frate sau tată la a-și deschide companii. Am fost una dintre primele femei internaționale care, după 7 luni de rugăciuni, fără tată, soț sau frate, mi s-a dat licența de a deschide companie. Și acesta a fost iarăși un parteneriat de push me out of comfort zone. Și aici este foarte important în business, în parteneriatele pe care le creăm, să nu ne focusăm doar la parteneriatele care ne oferă, nu știu, transparență și predictibilitate. Spuneai tu de business rebirth, da? De reînnoirea business-ului, este absolut vital pentru orice dezvoltare personală sau de business să dezvoltăm aceste parteneriate care ne împing în afara zonei de confort, care ne forțează să schimbăm ceva către îmbunătățire, fie în produsul pe care îl avem, fie în serviciul pe care îl avem, pentru că în momentul în care stăm într-un platou de confort, vine, nu știu, COVID-ul, de exemplu, și ne scoate din joc foarte ușor. Nu suntem flexibili pentru schimbările dinainte. Deci, primul parteneriat de învățare și al doilea parteneriat cu Guvernul Emiratelor pentru a mă propulsa din zona de confort. Bun, eu am un case corporativ de parteneriat și foarte mult sper, la sfârșit să nu spuneți că am fost cel mai plictisitor panelist. Deci, vă dau contextul. Acum 4, 5, 6 ani în urmă a apărut o tendință când companiile făceau RFP, RFQ, Request for Pricing, Request for Quotation, unde în lista de cereri, în afară de preț, cantitate și tot, apărea punctul ESG. ESG scoring, Environmental, Social and Governance Scoring, care în română ar fi mediul social și guvernanța. Și conta foarte mult, adică compania putea să câștige sau nu tenderul respectiv, dacă avea un scor mare ESG sau nu. În paralel cu prețul sau serviciilor sau produselor care le ofereau. Ei bun, scoring-ul ăsta e un proces sau procedură de calcul relativ complex, da? Unde sunt diferiți indicatori. Companiile sau partenerii cu care noi lucrăm foarte des îl făceau intuitiv. Nu aveau o procedură, nu aveau un standard. Și eu mi-am propus câțiva ani în urmă să construiesc o comunitate unde am putea să împărțim ideile și procedeile de a face scoring-ul ESG. Deci la Lenovo am făcut acum 4 ani în urmă o comunitate care se numește Lenovo 360 Circle, unde noi și partenerii noștri
împărțim ideile sau partajăm ideile noastre, dar nu doar ideile, dar și procedurile și KPI-urile și indicatorii care îi avem. Dintr-o parte, parteneriatul funcționează că noi oferim multe procese tehnice, scoring-ul și toată partea IT, da? De altă parte, noi primim foarte multă informație de la partenerii noștri. Ei ne explică în ce situații, cu ce probleme s-au confruntat, cum au făcut diferit, ce am putea noi să schimbăm mai mult. Deci parteneriatul este unul win-win, dar e pentru o cauză nobilă. Adică tot vorbim de ESG. Un parteneriat, de câte am înțeles eu, până acum din experiența mea, nu funcționează doar o tranzacție simplă business, unul vinde bine și altul cumpără mai ieftin decât putea să cumpere, dar trebuie să fie și altă cauză, ceva deasupra, de altfel parteneriatul nu este viabil, nu este sustenabil în timp lung. Deci, mai departe, cred că Cornel, cu următoarele tale întrebări, o să dezvolt tot subiectul ăsta cu ESG și parteneriatul ESG. Da, mersi, foarte interesant, povești de viață. Eu având multe relații de parteneriat, am ales să o povestesc pe cea mai simplă, de fapt prima de parteneriat, care mi se pare cea mai sinceră. Și ea pornește în București, unde eram eu student, la Facultatea de Cadastru, aproape absolvent, inginer în domeniul cadastrului, topografiei și geodezie. Acum, vorbind despre parteneriat și noi fiind panelul care promovează parteneriatul, vreau să încurajez și, de fapt, să povestesc mesajul la toți cei care astăzi nu au business și vreau să spun că, datorită parteneriatului, puteți să deschideți un business. Da? Și acel primul parteneriat, cum a început? Fără bani, fără licență în domeniu, respectiv pentru ca să-ți deschizi un business, ai nevoie de echipă, ai nevoie de bani, ai nevoie de licență în domeniu. Da? Și așa, intrând în parteneriat cu un inginer bătrân care nu mai putea să-și mai facă jobul, cu doi colegi de-ai mei de la universitate, împărțind task-urile între noi și fiind nevoiți să plătim salarii, de fapt noi formam o companie întreagă de 3 persoane. Da? Și astfel, prin parteneriat, noi am reușit în 3 luni de zile să dezvoltăm acest business, să-l ridicăm la nivel profitabil și să-l continuăm în așa sens. De asta spun că parteneriatul stă la baza business-ului și stă la dezvoltarea business-ului mare. Da? Este și un proverb, dacă vrei să mergi repede, mergi singur, dacă vrei să mergi sus, mergi cu parteneri. Respectiv, orice business mare care vrea să se dezvolte mai departe, la un anumit nivel are nevoie de parteneri. Și suntem într-o lume care super repede se schimbă, este nevoie de o adaptare a noastră rapidă. Și pentru a fi concurenți astăzi, nu este de ajuns ca să stăm pe YouTube, să citim cărți. Trebuie să creăm relații, să creăm parteneriate, pentru că doar așa avem acces la informație bună, directă, care tu nu poți să o afli nici din cărți, nici de pe YouTube. Mersi. Înainte de a spune despre parteneriatele mele, mie mi-a venit așa un gând, chiar și cei care spun că nu au parteneri, de fapt au un partener, statul în care își desfășoară business-ul. Mai mult ca atât, acel partener este majoritar, deoarece el va dicta cum îți vei plăti impozitele, cum îți vei repartiza dividendele, nu chiar business-ul tău, depinde foarte mult de acel partener. Și atunci când alegi un stat în care să faci business-ul, de fapt îți alegi partenerul majoritar. Asta așa ca un gând care mi-a venit acum despre parteneriat.
Unul dintre parteneriate ușoare stă alături de mine, omul care 3 zile mi-a dat ceai și mere verzi, deoarece era rău, de Doamne ferește, nu de ce că am fost la conferință care cu multe nopți nedormite. Noi împreună am mers cu un velier prin Drake, din Ushuaia, spre Antarctida. A fost o călătorie care a durat 4 zile într-o direcție și 4 zile înapoi, între niște valuri care erau mai mari ca noi. Și aveai impresia că ești un chibrit într-o cutie de chibrite care era aruncată într-o mașină de spălat, dar această mașină de spălat era aruncată într-o betonieră și tu nu înțelegeai unde te afli. Dacă vrei să mergi la viceu, tu știi precis că viceu vrea să te ucidă. Și erau ore întregi, deoarece era tot așa. Și Vitalie, noi cu Vitalie timp de această 3 săptămâni am împărțit o cămeruță 2 metri pătrați în 2 și am devenit așa fraz de valuri, nu știu cum se numesc. Dar acum, din decembrie, suntem parteneri într-un proiect care Tandem l-a pornit. O să povestesc despre oportunități de investiție acest bloc și unul dintre partenerii mei este Vitalie, de care mă bucur foarte mult de acest parteneriat. Și a doilea case care eu aș vrea să-l povestesc este că la toți fug angajații. Nu știu dacă la voi din companie nu fug angajații, mai ales cei mai deștepți și pe care îi instruiesc cei mai mult. În coridor vorbeam cu băieții din tracking și îi spuneau că dacă e moldovan la lucru, maxim 1 an de zile și el se duce. Fiindcă el peste 1 an de zile are propriile capacități și își ia propriul trac și gata, tu l-ai pierdut. Cam istoria asta s-a repetat și în cadrul companiei noastre. Eu pot să mă bucur că mai mult de 50 de companii din mobil din Chișinău sunt foștii noștri angajați. Și, adică eu ne-am crescut aculionul și niște mititei care tot pe mine mă mănâncă. Și m-a impus cumva să trec la alt nivel, să ies cu business-ul, să mă renasc, dar într același timp am zis, ok, dacă voi, dar cu majoritatea dintre ei eu am rămas în relații foarte frumoase. Asta este viața unui om. Ea nu ne aparține nouă până la urmă. Noi avem 2 oportunități. Sau ne despărțim cu un om deștept, sau lucrăm toată viața cu unul prost, că n-am vrut să-l educăm. Și am zis, ok, hai că e mai bine, fac măcar un lucru frumos. Și după asta am zis, bine, dar voi încă nu sunteți destul de mari ca să aveți posibilitate singur să vă debitați, să aveți furnitură, să aveți diferite accesorii, nu aveți posibilitate să importați, noi importăm din 13 țări, astea sunt camioane, astea sunt lucruri cu bănci. Și atunci, ok, hai facem altfel. Eu fac o fabrică unde vă aduc o furnitură, servicii, materii primă. Și este o fabrică care lucrează 20 de ani și toți cei care cândva au fost clienții noștri, care de fapt, pe de altă parte, sunt concurenții noștri, noi lor le vindem servicii. Și este unul dintre cele mai stabile business-uri care cumva din portofoliu de afaceri ține 25%. Deci, într-un fel, concurența au devenit parteneri și asta este fain. Și le doresc lor să le crească business-ul, să devină concurență încă și mai agresivi și să ne atace. Și drept și statul leacă ne-a dat peste cap, da, nu nimic. Deci eu am făcut, când voi ați venit cu programul 50% pentru, mă adresez la dumneavoastră, la Natalia, dar când statul a venit cu 50% pentru utilaj pentru companiile mici și mijlocii, mulți dintre ei și-au avut posibilitatea cumva să-și... Dar au venit alți clienți și... Uitați-vă, acesta este un parteneriat. Și am fost norocos să am un partener de afaceri 20 de ani de zile și noi cu dânsul ne-am despărțit, n-am rămas prieteni, din păcate, dar știți, Eminescu a spus că dacă tu ai fost într-o relație de dragoste foarte frumoasă și relația voastră de dragoste s-a transformat una de prietenie, sau dragostea nu a fost adevărată, sau prietenia nu e adevărată. Și atunci noi am rămas oameni care ne salutăm la anul nou, ne scriem mesaje de felicitare la ziua de naștere, ne spunem Hristos a înviat, dar între același timp relația de prietenie nu. Dar 20 de ani a fost fantastică. Asta este o relație, 20 de ani într-o afacere, este fabulos. Și cu această istorie, care leacă e mai trist, vreau să deschid următoarea rundă, oportunitățile și obstacolele sau lecțiile învățate din aceste parteneriate care le-ați avut. Eu cred că o să continui linia ta cu o relație de dragoste, mi-a plăcut tare.
din experiență, am observat că un parteneriat se poate trasa o linie paralelă cu o relație de dragoste. Ea poate fi foarte fericită, fructuoasă și poate fi repede sau foarte repede toxică. Care sunt riscurile? Sunt riscurile că unul din parteneri își asumă prea multe și nu realizează lucrul ăsta. Când al doilea partener inconștient devine un partener minoritar, când contractul a fost că noi o să fim parteneri egali. Da? Deci trebuie de făcut, iarăși, pare rău, nu știu termenul în română, de făcut un reset. Și resetul ăsta trebuie să fie unul mai important decât KPI-urile tehnice. Adică odată, la un an, sau depinde de parteneriat, sau la 6 luni, să fie reset. Dar ne îndeplinim noi obligațiunile. Suntem tot atât de importanți în această relație cum am vrut să fim inițial. Revin la case-ul care v-am spus, unde noi avem foarte mulți parteneri de distribuție a noștri, unde noi inițial am venit ca inițiatori, ca fondatori a proiectului, ca fondatori acestui club Circle și cumva am fost acceptați ca generatori de idei, producători de platformă. Dar noi știam că vrem, din momentul când noi am inițiat platforma de parteneriat, partenerii deja să vină cu feedback-uri. Partenerii deja să fie mult mai implicați, să se simtă importanți în această relație, să nu ne privească pe noi ca Big Brother, că noi suntem mai importanti și ei doar vin la niște conferințe și ascultă ceva. Și resetul ăsta de văzut cât de implicați sunt parteneri, e tot atât de important ca și parteneriatul însăși în sine. Da? Deci noi facem calculul cum contribuie fiecare din parteneri în acest parteneriat foarte, foarte repede. În adiție la ce ai spus mai devreme, din experiența deja de atâția ani în domeniul comercial, servind peste 9.000 de clienți în Orientul Mijlociu la zi, am participat la foarte multe negocieri de parteneriate sau de contracte sau de joint ventures sau în oricare format ar fi. Și cel mai evident trend al oricărui succes, că au fost 2 startup-uri care au făcut parteneriat sau că, nu știu, un angajat devine partener în compania în care lucrează, tip de parteneriat, sau că sunt 2 companii multinaționale și într-un fel indirect monopolizează piața printr-un joint venture într-un anumit proiect. Deci cel mai mare trend de succes peste tot pe care îl vedem este atunci când investitorii sau partenerii își aliniază, că vorbeai de ESG, își aliniază de fapt viziunile, valorile, pasiunile personale cu proiectele la care intră în parteneriat. Deci nu doar rezultatul financiar. Da? Pentru că una, poți să împarți pe hârtie cât de mult vrei părțile, obligațiunile, drepturile fiecare din părți, dar dacă tu nu te regăsești în proiectul ăla, dacă tu nu iubești produsul ăla, dacă tu nu-l înțelegi, dacă tu n-ai studiat ca să-l înțelegi, atunci acest parteneriat va fi unul toxic, cum spuneai, foarte repede, pentru că tu nu o să înțelegi pasiunea nu o să existe în acest parteneriat, dedicația nu o să existe în acest parteneriat, chiar și dacă vorbim B2B, business to business. Da? Și atunci, până la final, nu va avea acest drive să fie inovațional sau să fie ceva, ca și oricare în domeniu. Când suntem pasionați de ceea ce facem, noi vrem să suntem mai creativi, mai dedicați, mai deschiși. Și este foarte important că atunci când creăm anumite parteneriate sau ne asociem cu anumite business-uri, în primul rând să ne aliniem valorile și să ne aliniem scopurile acestui parteneriat și apoi deja drepturile și obligațiunile, pentru că fără această aliniere rezultatul va fi posibil pozitiv financiar, dar va fi unul mediocru. Da, mersi. Domnul Corneliu, provocările și eșecurile tot la această întrebare? Da. Da, mulțumim. Deci, ce am învățat eu în business cu partenerii,
și care a fost de fapt o provocare și o văd permanent în diferite business-uri, este ăla că noi facem business pentru bani, dar în relația cu partenerii apare partea de ego. Este de fapt un joc politic, multă dramă și partea de ego foarte mult influențează, chiar negociind cu anumiți parteneri. Nici nu era vorba despre cifre. Persoanele din principiu spuneau, uite, compania îmi aparține numai mie, numele este al meu. Eu zic, da, dar financiar este mai profitabil partea ailaltă. Zice, da, dar uite că simt că asta e al meu, că e pentru mine. Și nedepășind ego-ul ăsta, nu ai cum să intri în parteneriat, nu ai cum să faci bani. În parteneriat tot timpul unul o să fie numărul 1 și restul o să fie numărul 2, 3, 4, respectiv din mai mulți, restul trebuie să accepte că de fapt o să ia locul 2, 3. Și partea asta de ego e foarte importantă. În primul rând, ca să o înțeleagă liderul echipei și partenerilor. Și doi, să se dezvolte o cultură între parteneri că asta e ceva normal. Eu, în general, nu recomand parteneriate 50-50, în care nu este clar cine deține dreptul de veto, în care nu este clar cine are ultimul cuvânt și cum se procedează într-o situație sau alta. În special partea de eșecuri, ce provocări am mai întâlnit eu este familiar cu parteneriatele din început. Asta e partea că nu există o înțelegere, este numai o înțelegere verbală, nu este o înțelegere documentată, nu sunt niște reguli stabilite și asta pe termen lung creează probleme și consecințe. Dacă pot să adaug aici și vreau să menționez, este foarte important să nu lăsăm pe ultimul pas partea legală. Aici vine deja partea de profesională. Deci noi când punem business-ul ne gândim să facem contabilitate, că trebuie să plătim taxe, că de altfel ajungem la pușcărie. Da? Trebuie să facem bani ca să plătim chitanțele, dar, sau scriem pe o hârtie Ion are 50 și Maria 50 și atât. Dar este foarte important, anume la început, până avem ce împărți, să se facă contractele cât mai detaliate. Acum, dacă nu aveți bani pentru avocați, există ChatGPT, există o grămadă de instrumente. Este absolut vital în orice tip de înțelegere, parteneriat, joint venture, companie înregistrată împreună, să se delimiteze la început cât mai clar responsabilitățile și obligațiunile și nu lăsați partea contractuală, n-am bani de avocați, că n-am să am turajul de 1 milion, atunci o să iau o firmă de avocați. Aici pornește de fapt eșecul, pentru că această claritate, dacă nu este presetată în scris, cum spuneai, de la început, ulterior garantat apare sau ego, sau eu am înțeles una, tu ai avut în vedere alta, sau nu se împart banii, nu se împart rolurile și atunci este un eșec. Și este absolut important să nu lăsăm partea legală la urmă, când deja nu mai avem o mediere. Cu alte cuvinte, Mariana, tu vrei să spui ca să ne înțelegem pe mal și apoi să pornim, dar să nu ducem barca în... Înțelegem în scris, instrumentele este necesar, deci nu doar verbal, dar instrumentele cât mai bine un contract de 50 de pagini, care să clarifice toate ABC-urile în caz decât niciun contract și pe urmă... Hai să facem o experiență. Ridicați, vă rog, frumos mâna în sus cine are contract de căsătorie. Între soț și soție. 2, 3, 4 mâini, adică 2%, dacă să luăm 5, da? Adică noi vorbim despre oameni cu responsabilități care, de fapt, poftim? Verbal nu scoase, da. Nu, contract pe căsătorie, după căsătorie, ce îmi rămâne mie, ce îmi rămâne ție, ce îmi rămâne... Eu am problema rezolvat-o foarte simplu. Eu am scris tot pe soție și dacă eu îi spun că eu lucrez, de fapt, sensul vieții mele sunteți voi, ești tu și copiii,
eu sunt factorul de risc cu care poate să se întâmple, fiindcă am călătorii, ideea este foarte exponențială. Atunci, cel mai simplu ca tu să n-ai bătăi de cap cu judecata, e că deodată tot îți va aparține ție. Și am scos problema de pe mine. Contractele căsătoriei nu se fac doar în caz de divorț să fie folosite. Deci asta deja este un aspect... Nu, vorbim de limita aceea, da. Să schimbăm tema, da? S-au început probleme în familie. Ok, schimbăm. Da, ideea este, soția îți că, da. Nu înseamnă că nu mă iubești. De asta se transmite, da? Soția să vadă asta. Eu glumesc. Adică glumesc dacă asta o să vadă. Dacă vorbim despre parteneriate, știu că foarte mulți se interesează nu doar tema cum să intri într-un parteneriat, că pare așa de simplu, dar cum cu adevărat să ieși dintr-un parteneriat. Și când o să iasă dintr-un parteneriat, o să uite toate zilele cele de bine, toate zilele cele frumoase, prietenie, berile băute până dimineață și atunci o să fie doar ceea ce este pe hârtiuț, cum a spus Mariana, ceea ce este cu adevărat. Însă dacă totuși un parteneriat, eu am avut norocul să am un partener foarte bun și noi am conștientizat că trebuie să despărțim parteneriatul, dar care a fost asta conștientizare? Atunci când 1 + 1 este mai puțin ca 2. Atunci când fiecare din noi separat poate să aducă mai multă valoare, poate să creeze mai multe bunuri decât noi împreună. Și atunci noi am zis, vezi, că noi ne mâncăm puțin unul pe altul, energia asta. Dar nu există păcat mai mare în lumea asta decât energia unui antreprenor care e dată sau în proiecte moarte sau e generată în ceartă în loc să fie generat cum să treci din obstacol, cum să treci de provocare. Și atât noi ne-am dus la un profesor la care ambii am studiat și am zis, uite, noi vrem să despărțim, avem 5 companii, 2 fabrici, tot povestea asta că e destul de complicat, noi nu știm cum. Și atunci el ne-a învățat 3 lucruri, cum poate să fie împărțit o companie, când nu știi cum, și eu vreau cu dânsul să mă împart. Și primul, asta e simplu. Cel mai simplu, 1, voi scrieți tot ce aveți în companie și puneți într-o grămăjoară. Și a doilea scrie, și pe altă parte, prima persoană, scrie o cifră, iar a doilea alege grămăjoara de tot ce aveți voi sau cifră. Și atunci cumva e echilibrat, fiindcă dacă eu sunt primul, atunci eu o scriu așa o cifră, că dacă vreau eu să cumpăr compania, partenerul să fie cointeresat mai tare să-și ia banii sau să-și ia compania. Dacă compania este divizată, spune profesorul nostru, atunci voi împărțiți în 2 grămezi cât mai egal posibil. Și atunci prima persoană, vă împărțiți rolurile, prima persoană împarte și a doua persoană alege și alege lui. Și atunci asta să fie cât mai egal, echilibrată împărțirea asta. Fiindcă nimeni dintre voi doi nu știe cu adevărat costă compania asta și mai mult ca atât care este potențialul ei următor pe piață. Iar a treilea modalitate este, spus el, deci că fiscați o sumă de bani, de exemplu, nu știu, 1 milion de euro și puneți un prag, 50.000 de euro. Și puneți 2 zile pentru răspuns. Și, de exemplu, faceți ca un fel de aucțion. Deci 1 milion, eu sunt gata să dau 1.050.000. În timp de 2 zile, partenerul răspunde. Eu sunt gata să dau 1.100.000. Și atunci compania se va vinde la cel mai mare preț, dar între voi doi. Și atunci o să vindeți la cel mai mare preț, dar între același timp voi știți, numai voi, care este prețul cel mai mare. Și noi, de fapt, am folosit aceste tehnici și asta ne-a păstrat să nu rupem compania, fiindcă în majoritatea cazurilor când se distruge un parteneriat, se distruge și business-ul. De acolo sunt oameni, de ei au familii, de familiile au credite, de ei au apartamente luate în gaj, tot așa mai departe. De fapt, se întâmplă, statul suferă că nu se plătesc impozite, până la nebunii care se comandă, știți voi ce se întâmplă și așa mai departe. Deci asta este părerea mea, că parteneriatul trebuie oprit înainte ca să ajungă la cuvinte murdare sau gânduri proaste și atunci lucrurile... Dar propun la tema asta să trecem la ceva mai pozitiv, cum spunea Vasile, că putem să pierdem și casele acum și tot. Oportunități de investiție. Ce oportunități de investiții vede fiecare din noi care sunt oportunitățile de parteneriate, de investiții care le vedeți voi la ora actuală, cu care puteți să vă împărțiți cu
cei din sală. Cine vrea să înceapă? Pot să încep iarăși eu. În panelul precedent au fost oportunități de investiții foarte așa, pragmatice, reale, cu fabrici și hotele. Eu nu am, din păcate, idei atât de straightforward și vă să dau ceva mai complexe. Una care revin la ideea cu ESG, Environmental, Social and Governance. Cum v-am spus, companiile care fac un trading de servicii sau bunuri, acum sunt expuse la certificarea ESG, la scoring-ul ESG. Toată procedura, ideea, documentația e relativ complexă și dacă mai ești și o companie multinațională sau unde ai activități în diferite țări, regulamentele sunt foarte diferite de la țară la țară. Deci ideea care e o platformă, poate fi online sau poate fi un centru de consultanță care să fac scoring-ul sau într-o industrie sau pentru o țară specializată. Eu nu știu care e situația la moment în Republica Moldova, dacă este necesar, dacă există oferte de genul ăsta, dar îmi pare că ar fi o idee pentru că știu că chiar la nivelul companiei noastre Lenovo noi am depus foarte multe eforturi, am lucrat cu foarte mulți consultanți, am lucrat cu foarte mulți avocați, am investit, spun, 50 plus milioane de dolari doar ca să construim platforma. Și partenerii care vin la noi beneficiază de instruiri, de best practice, beneficiază de unele consultanțe, de unii indicatori specifici, KPI specifici. Adică dacă ar fi o platformă care ar putea să ofere companiilor din Moldova un sistem de calculare ESG pentru a-și exporta produsele și serviciile din Republica Moldova, îmi pare că ar fi benefic. Asta a fost prima. Și a doua, doar sunt din domeniul IT și cred că Vasile în panelul precedent a menționat faptul acum ce e în vogă e Managed Service Providers. Companiile care nu doar vând IT hardware, dar sunt Managed Service Providers care fac last mile. Și e un domeniu foarte nou, combinat cu tehnologiile noi, combinat cu machine learning, combinat cu AI technologies, ar fi un domeniu foarte promițător. În moment, multe companii din industria noastră se promovează sau se poziționează ca Managed Service Providers. În realitate, cota lor de managed și service e doar 5 sau 10%. Restul și e hardware sau servicii close to the box. Pentru companiile care vor să devină managed service providers, cifra asta trebuie să fie 50, 60, 70%. Deci, as a service, managed service providers, combinat cu IT și machine learning, ar fi o oportunitate de business care, cel puțin din analiza noastră, e una de perspectivă. Eu o să fiu practică la experiența mea ca investitor ultimii 10 ani și învățările pe care le-am avut pe parcurs. Bun, ca să investești trebuie să ai surplusul ăsta de fonduri. Dacă nu-l ai, atunci, logic, oportunitățile de investiții sunt mai limitate, dar nu neapărat să ai mulți bani ca să investești. Deci prima investiție pe care am făcut-o eu a fost doar $10.000 pe o platformă de crowdfunding, într-un proiect care mi-a plăcut. Era o companie care deja avea, era un proces de creștere, făceau anumite produse pentru mame și copii și erau în short of cash. Deci ei deja aveau purchase orders, deci era garantat că ei au vânzările, dar nu le ajungea lichiditate ca să producă produsele și prin această platformă de crowdfunding, acești $10.000 s-au întors în 6 luni cu 12% de interes și a fost o investiție relativ safe pentru că compania deja avea substanță și avea nevoie de această lichiditate. Deci cam așa am început să iau eu deci gustul de investiții de linii de creditare convertible mai târziu în equity. Așa am devenit proprietară în unele fabrici din Coreea de Sud.
pentru că inițial am dat linii de creditare cu interes și în 2 ani, în baza performanței financiare, am avut deja condiții presetate contractuale de convertible în equity. Și aici fabricile în care la momentul de față investesc sunt de fapt fabrici care au produse bioorganice, naturale, produse pe care eu le iubesc și le folosesc și sunt în posesia femeilor. Deci proprietare și grupurile de investitori sunt doar femei. Și îmi place să fac parte din această mișcare acum de funding, care și așa femeile au acces mai puțin la funding în general pe piața internațională, dar dacă putem contribui la proiecte pe care le dezvoltă și le cresc internațional femeile, suntem de ajutor. Iar dacă vorbim de investiții în Emiratele Arabe Unite, am vorbit cu foarte multă lume, majoritatea rogic întreabă despre real estate-ul în Dubai și prețurile de acolo și chiria care aduce 10-12% ROI și așa mai departe. Da, Emiratele Arabe Unite, GCC, în general, zona Middle East, are foarte multe oportunități de investiții, de la bonduri de stat care sunt stabile, sigure și dau un return de la 6 la 9-10%, la investiții în imobiliare sau companii care cresc foarte repede, mai ales în domeniul AI și Big Data, companii care cresc foarte repede, se mișcă foarte rapid și au nevoie de capital, deci sunt o grămadă de oportunități, numai că este foarte important să verificăm substanța investițiilor, desigur, să ne facem tema pe acasă în ceea ce ține proiecțiile financiare și dacă nu le înțelegem, atunci logic să apelăm la experți care ne pot ajuta. O altă nișă de care sunt pasionată eu de investiție este în proiectele de dezvoltare a copiilor și tineret în unele țări din Africa. Particip la un cerc, nu știu, un lanț trofic, da, de pregătire a tineretului, apoi plasare profesională și apoi jobul în Orientul Mijlociu în dependență de pregătire. Aici rezultatul vine financiar deja când acești tineri sunt plasați în forța de muncă și trainingul sau pregătirea începe din clasa a 10-a de școală. Și aici este un ESG project până la urmă, pentru că este și impactul social al investiției și return of investment for job placement. Deci astea sunt domeniile în care am învățat și le urmez mai departe eu ca investitor. Da, mersi. Domnul Corneliu, mesajul meu o să fie super simplu. Oricine vrea să investească trebuie să diversifice. Și este așa o teorie a scaunului, cu cât mai multe picioare are scaunul, cu atât el este mai stabil. Da? Și noi ne-am deprins să stăm pe un scaun cu minim 4 picioare. De asta aș zice că din motive că 60% din banii lumii sunt investiții în imobiliare, deci unul din picioare trebuie să fie investiția în imobiliare. Al doilea este un business care singur îl dezvolți. Nu prea văd să investești bani în ceva ce tu singur nu știi să controlezi și să înțelegi și să dezvolți. Adică trebuie să fii profesionist într-un domeniu sau tu ai lucrat la cineva sau tu ai învățat în domeniu și respectiv investești banii care îi ai în business-ul care tu îl controlezi. 3 o să fie investiția în bursa de valori sau orice legat cu bond, stocuri sau ceva de genul ăsta, acolo iarăși o diversificare. Da? De ce acest al 3-lea picior de scaun este important? În 1970, aproximativ 3.000 de companii dețineau 70% din banii lumii. La moment, aproximativ 1.000 de companii dețin 70% din banii lumii și se prognozează ca aproximativ 100 de companii să dețină acești 70% din banii lumii. Deci piața se contractă, mai mulți bani se concentrează în companii unice, respectiv cine investește acum în anumite companii care să fie top peste 10 ani, respectiv acolo și sunt banii. Da? Și al 4-lea picior de scaun, personal pentru mine, sunt eu.
propun ca pentru fiecare dintre voi să fie o investiție în voi, în dezvoltarea voastră personală, în studii, în voi ca persoane. Dar desigur se poate de mai dezvoltat și mai multe idei de investiție ca să fie și mai stabil acest scaun. Mersi. Eu vreau să-mi permit să ocup puțin mai mult timp, adică 11 minute, ca să trecem la runda de întrebări și să vă prezint un proiect care l-am creat eu, dar vreau înainte de asta să povestesc istoria acestui proiect. Cine îl știe pe Victor Grosu, arhitect din Republica Moldova? Îl știe cineva? Cineva, da. Ok. Da. Deci noi cu Victor Grosu suntem prieteni, mai mult ca atât el creează uneori modele pentru compania Tandem. Victor Grosu este un renumit arhitect, el face și hotele, el construiește hotele în Miami, el construiește hotele în Hong Kong. Între același timp, el are o expertiză foarte mare în a construi restaurante. Foarte multe restaurante din Chișinău sunt create de către el și el e marketolog în povestea asta a restaurantelor. Și el avea un vis să construiască un restaurant și să-l manageruiască ca acolo să fie așa cum crede el că este bine. Și iată, în București apare un restaurant Bosco. Eu nu știu că asta îl creează Victor și eu cumva îi trimit: Victor, tu uite și restaurant. Dar el zice: dar tu și nu știi că asta l-am făcut eu. Dar zic: nu, stai că vin să-ți povestesc. Eu nu știu, el închide o întâlnire cu cine el era, eu eram cu soția și încă cu o pereche. Și uite, eu trecem pe ei 5 ani de zile la rând și mă uitam la o clădire părăsită, drept în parcul frumos, lângă Herestrău, și iată clădirea asta. Și la mine vine o doamnă și zice că vreau să facem împreună un restaurant, dar noi suntem investori în foarte multe proiecte, dar între același timp nouă ne trebuie cumva cineva să facă restaurantul și ne trebuie și echipă de administrare și noi suntem gata să dăm cot parte din profit. Și Victor zice că e tot ce îmi povestea despre visul meu. Adică tot ce vrei, cumva parcă a venit și îmi povestea despre visul ei. Și ei s-au înțeles, în afară de că lor le aparține acest imobil, eu am investit 2 milioane de euro, am făcut restaurantul, n-au numit Bosco, și cu următoarele condiții, că Victor ia 30% și acești domni 70% până ei răscumpără investițiile, după ce răscumpără aceste 2 milioane de euro, ei rămân parteneri 50 la 50. Și eu, mie mi-a plăcut atât restaurantul, invit pe toți care sunt în București să viziteze, este în inima Bucureștiului, dar între același timp te simți ca în pădure, e foarte delicat, foarte atent, lucrat la foarte multe detalii. Nu mai spunem că bucătarul șef este bucătarul care a lucrat la Nomia. Cine știe Nomia în Norvegia, cel mai bun restaurant din lume, a fost 3 ori premiat. Multe povești în jurul ce a făcut Victor cu acest restaurant, dar eu și mă gândesc, ce a făcut Victor? Victor și-a vândut propria valoare la altă scară. Nu și-a vândut orile, în sumă la 100.000 de euro, a făcut design, a făcut meniu. Dar el s-a făcut cu partener și eu zic: bă, dar cum eu pot în cadrul la business-ul meu să iau aceeași formulă, să o aduc în business, că e o formulă, tot vreo săptămână stăteam și mă gândeam, m-am dus în India. Zic, eu aici mă încurc tot să gândesc, mă duc în India să gândesc formula, cum ar trebui eu să... Și până la urmă ne vine ideea din care eu cred că compania Tandem o să renască, fiindcă eu am aplicat cam aceeași formulă cum a aplicat-o Victor. Dar înainte de asta vreau să rog pe Corneliu să pun filmuleț ca să înțelegeți cine este compania Tandem și eu să spun mai departe cum am făcut-o. Vă rog frumos, Corneliu.
Acesta este un copilaj de-a meu. Da, băiat mare. Noi suntem mai mult de 400 de angajați acum, sperăm că o să fim și mai mulți. Și am zis, ok, noi avem tot în cadrul companiei. Mai mult ca atât începem să lucrăm, am început deja lucrăm cu companii italienești care ne creează designul la noile modele. Noi avem in-house departamentul de R&D care creează noi modele, noi tehnologii. Noi în fiecare an îmbunătățim 60% din tot ceea ce producem. 60% deci produs nou. Dacă în timpul sovietic la părinții noștri aveai o stiancă și dura 30 de ani de zile, cei care o să intre în showroom-ul nostru cu periodicitate o dată în an o să vadă că 60% din produse sunt noi, stofi, contracte, parteneriate noi. Dinamica asta îmi place mie foarte mult. Și a zis, ok, dar cum noi putem asta să o valorificăm într-un proiect mai mare? Și atunci a venit ideea că să cumpărăm apartamente, le mobilăm și le vindem deja mobilate. El, aparent, e flipping, nu este un flipping, deoarece în România apartamentele vin. Noi facem asta în România, în zona în care eu trăiesc și cunosc foarte bine. Cunosc psihologia clienților, cunosc ce își dorește clientul de la un apartament, unde el trebuie să fie, care trebuie să fie cea mai bună zonă, la ce etaj și așa mai departe. Care sunt așteptările clientului. Noi suntem de 9 ani cu business-ul acolo în România. Mai mult ca atât am zis, ok, eu vreau să ajung la ideea de 100 de apartamente în 5 ani, 100 de apartamente pe lună. Greu, anul ăsta este stabilit să ajungem la 10 apartamente pe lună, noi suntem deja în progres, deja avem și vânzări. Și a zis, ca să nu o facem singuri, să o facem cu investori, cu acei parteneri despre care vorbim. Și pe de o parte, partenerul vine și cumpără acest apartament. El îl cumpără pe numele lui, pe propria lui companie. Noi creăm un parteneriat de participație cu acest domn, în care noi ne obligăm să ne uităm că acest bloc, acest apartament este eligibil legal, să ne uităm că la notar, să mergem să facem toate actele. Mai mult ca atât, aceste apartamente, noi avem conceptul ca omul să vină în acest apartament ca în hotel. Deci acolo este hârtie de wc, acolo sunt 4 rânduri de cerșafuri, acolo este aparat de cafea, acolo stă prosecco în frigider, acolo stau fructe în frigider. Deci apartamentele sunt full echipate, plus noi pentru toată mobila din interior noi o facem singuri, plus avem contracte de exclusivitate cu companii care duc corpurile de iluminat, de exemplu, din Spania, cu covoare din Belgia, avem diferite mecanisme, tablourile vin din Germania. De exemplu, cu Vitalie este partenerul nostru, unul din investori și la primul nostru apartament noi am făcut în 4 luni de zile 30,1%. Asta ar însemna anual 93%. Nu promit așa la toți, dar ideea că 100% va fi un succes. Noi luăm numai în apartamente care sunt în ultima fază de construcție. Doi la mână, noi avem prețuri preferențiale la mobil, deoarece noi mobilăm tot cu prețul de fabrică, nu cu prețul de showroom. Tot asta facem in-house, designerii sunt a noștri, echipele toate de montaj sunt a noastre. Acum suntem în crearea companiei de real estate care o să vândă aceste apartamente sau o să lucrăm în parteneriat cu companii de pe piață. În ce constă investiția? Dumneavoastră cumpărați, ideea că nu trebuie plătit tot apartamentul. Doar 30% trebuie achitat și noi avem 8 luni de zile, ca între aceste 8 luni de zile noi să montăm, să facem total design-ul, să-l amenajăm cu tot ce este nevoie. Nouă ne ia asta o lună jumate. După o lună jumate, noi avem 6 luni jumate ca să-l vindem. Deci dacă noi îl vindem, noi la apartamentul l-am vândut cu 16% daus comercial, ceea ce a adus 30,1% pentru investor profit. Doar 15% adausul nostru, deoarece se ia la suma investită într acest apartament. Gari, vin cu răspuns la întrebarea ta, cum poți să faci? Deci noi putem comasa 3 parteneri să-i facem. Deci noi cu Vitalie avem 3 apartamente la 3 investori. Deci am zis, hai să ne băgăm toți 3. Eu am jumătate din acest. De ce eu aduc investor între acest proiect? El aparent pare foarte provocator ca cifră. Eu mă tem de dintele cel economic când prețurile la imobile o scadă foarte mult. Și atunci, dacă toată presiunea o să fie pe mine, atunci eu am posibilitate să nu rezist presiunii financiare. Dar dacă eu o să fie separat pe mai mulți investori, atunci
Ce o să întâmple după 8 luni de zile? Investorul este obligat să cumperi tot apartamentul. Da, tu te faci cu un apartament, însă nu pierzi toți banii. Noi să creăm în cadrul companii care poate să le dea în chirie, o să treacă criza, pe urmă să le vândă și așa mai departe. Deci vă invit pe toți să faceți parte din proiectul nostru. Ușile sunt deschise și vreau să dau echipei ultim cuvânt înainte de a închide acest panel, dar nu până la aceea ca voi să ne adresați nouă întrebări. Deci noi avem jumătate de oră. Da, domn Vasile? Ce aveți în vedere? Apartamentul? Nu, noi nu vrem să-l plătim 100%. Noi vrem să-l închidem. Noi vrem... Eu îndeopște visez să fac 4 tranzacții pe an. Adică să vând apartamentul 3 luni de zile. Da, eu știu, noi cu domnul Vasile suntem parteneri, după prima conferință noi am făcut mobilă cu lui domnul Vasile. Mulțumesc pentru încredere. Și eu vreau să spun că nu numai că atât, dar datorită la filmulețele care au fost făcute în apartamentul domnul Vasile, noi am prins în Chișinău un contract de 56 de apartamente care le-am mobilat. Este strada, da, mulțumesc. Asta e, da, cumva datorită designului care a fost făcut în apartament, că domnul Vasile a venit deja cu designul făcut pentru aceste apartamente. Poftim? Nu, orice om are dreptul să ceară, serios. Da, mulțumesc. Mulțumesc Convenției pentru acest parteneriat, care nu doar că s-a fructificat, dar el, știți că cineva ieri spunea că bulgările de zăpadă, să duce mai departe, să duce mai departe. Mai mult ca atât, asta a schimbat conceptul nostru și noi astăzi începem. Deci de atâta când eu în Moldova am fost ciotchi și pricolni, tot se duc acolo unii ciotcă și pricolnă. Și toți o copiat ceea ce facem noi și noi am devenit un ocean, nu că roșu, dar purpuriu, pur și simplu. Și atunci trebuie să schimbi modelul de business, fiindcă toți au mâncat din marjă și noi trebuie să ne reinventăm, să facem altceva. Deci concurența e greu să facă volum mare la mobilă care este netipizată. Și atunci asta a dus la nevoia de a reinventa business-ul și astăzi noi facem, cum am făcut la voi 3 apartamente, deci eu cred că acum în derulare sunt circa vreo 130 de apartamente concomitent în lucru. Voi ați ales cumva ca să lucrăm 3 și eu de atât și eu spun, de ce întrebarea Lugare mi pare foarte puternică și foarte interesantă, de ce omul are nevoie să investească 15.000? Fix așa ca și Vitali, el a cumpărat un apartament, a venit cu investiții, fiindcă eu precis să înțeleg că Vitali se uită la toată lista lui de investiții și dacă el vede că eu permanent îi dau lui 30%, măcar 30% anual, sigur că el o să vrea să-și dubleze, tripleze și o să povestească la toți prietenii, bă, dacă eu zic, Vitali, mai avem nevoie de bani, și el 3-4 ani la rând are și el 30-40% creștere anuală de capital. Sigur că el o să vină la noi. De asta și testarea, când vorbim de 15.000 vrea să investească, eu mă gândesc că sunt mai multe de test, nu sunt toți banii care vrea să investească. Și atunci omul investește 15.000, pe urmă 100.000 și pe urmă 500.000, fac un consorțium 3-4 prieteni și tot vorbesc între ei, băi, am băgat în Moldova, uite acolo e Ghini, hai să... Și atunci tot asta se duce la vale ca bulgările de zăpadă. Da. Și iată și faci conferința din noi, vedeți, doamna Elena? Mulțumim frumos! Vă rog întrebări. Da, noi avem produs, avem informații, ne schimbăm contactele, eu o să vă arunc mai multe informații, dar ideea e foarte simplă. Dumneavoastră sau transferați banii noștri pe compania noastră în baza unui contract, sau transferați banii pe o companie care noi vă ajutăm să o deschideți pe numele dumneavoastră și de pe această companie cumpărați apartamentul în România. Deci noi, partea legală, tot o luăm pe noi, toate durerile de cap. Și atunci dumneavoastră sunteți deținătorul acestui apartament. Însă noi cu voi intrăm în participație să-l amenajăm. Voi vedeți bugetele, noi vă dăm careva bugete, vă estimăm
La început era foarte dificil, că noi nu înțelegem, noi la început nu înțelegem cu cât o să vindem, cât o să fie costuri. Noi astăzi avem bugete, înțelegem cât o să fie costul, știm piața, știm cu cât să vând așa tipuri de apartamente și noi suntem perfect între această piață. Ați înțeles cel mai important. Sau transferați banii noștri, banii dumneavoastră pe compania noastră și noi operăm în bază de contract între persoană fizică și compania noastră. Sau dumneavoastră vă deschideți propria companie, de aici din America, noi vă dăm juristul din România, voi deschideți, vă transferați bani tot dumneavoastră pe compania dumneavoastră și deja noi facem contract între două companii. Apartamentul rămânând la dumneavoastră. Noi nu facem în Republica Moldova. În Republica Moldova știu că se face, că domnul Vasile are experiență. Noi facem mobiliar, tot apartamente scumpe în Republica Moldova. Mai facem pe strada, tot ceea ce înseamnă centru vechi. Dar eu cunosc zona în România și ca să fac 100 de apartamente pe lună în Moldova este foarte, foarte dificil. Eu nu știu, voi câte apartamente, domnul Vasile, faceți pe an? 11. Tot nu-i puțin, fiindcă la voi ele sunt de valoare. Și noi ne adresăm la apartamente medii care costă de la 3.000 de euro sau bugetul de la 200.000 de euro bugetul un apartament în sus. Ok, dar poate și la toată gașca de întrebări. Eu propun noi pe urmă să ne întâlnim în coridor, să discutăm, ne schimbăm contactele. Eu sunt foarte deschis, o să fiu și mâine aici până la amiază. Dar cineva dacă aveți întrebări la tot panelul. S-au terminat întrebările. Este o întrebare, vă rog frumos, microfon. Mulțumesc frumos, ați scăpat. Vă spășli nașul chesti, cum s-ar spune în limba. Nu, noi mai avem, eu urmăresc. Noi mai avem 20 de minute, da, doamna Elena? Cam așa era la noi. Mă numesc Constantin, din Orlando. Întreb, deși nu faceți în Statele Unite tot așa model, dar lucra așa aici? 100%. Pot să răspund? Sau ați spus, da? Scuzați că v-am întrerupt. 100% că modelul o să lucreze. Noi vrem să facem prototipul în România, deoarece noi acolo avem depozit. Eu cunosc piața, cunosc legislația, eu de 8 ani în România trăiesc acolo, de asta mi-e simplu să fac acolo proiectul. Și noi să-l cizelăm acolo, în proiectul să fie foarte mult și inteligență artificială adăugată, o să fie foarte tehnic. Noi deja măsurăm apartamentele cu 3D printerul, nu mai vine omul cu ruleta să stea, să greșească. Da, bine, un 3D printer, 3D scannerul. Da, bine, un 3D scanner costă 50.000 de euro. Însă tu când scalezi tu ai de făcut 10 măsurări pe zi, tu asta ți-l poți permite. Ceea ce nu își pot permite companiile mici. Nu mai trebuie diferite elemente de astea, noi să adăugăm proiectul. Și proiectul când o să ajungă cam 30-40 de apartamente pe lună, noi cred că o să-l francizăm. Eu îl văd unicorn. Adică așa, sper că cândva căluțul ăsta magic o să apară în viața mea. Da. Mulțumesc pentru întrebare. El o să fie scalabil? Ideea e clară. Ideea e că noi pe interior avem ceea ce e foarte dificil de făcut. Și noi ceea ce e dificil, de fapt, vindeam cumva ieftin cu marjă adăugată mică. Pentru că noi punem în apartament tot. Covoare, schimbăm complet culoarea apartamentului, punem draperii, punem tablouri, punem pahare, punem tot. Însă făcând asta des și la multe apartamente, nouă ne iese asta, unul ieftin și putem să scalăm asta foarte, foarte rapid. Mersi. Bună ziua, eu mă numesc Daniel Murahovski. Eu sunt tânăr și am venit la expoziție cu scopul de a învăța de la oameni de succes ca dumneavoastră. Și am o întrebare pentru paneliști. Care ar fi, pentru a asigura un parteneriat cu succes, care ar fi un skill care eu aș putea de acum să încep să-l învăț și să-l dezvolt? Da, mersi. Având relații cu oamenii,
în special creând parteneriate. Desigur, intenția e să atragem un partener deștept, poate mai deștept ca noi, cu abilități mai mari ca noi. Da? Dar în același moment trebuie să ai skill-ul de a putea controla situația. Și aici vine, de fapt, skill-ul de businessman, de antreprenor. Timp de 10 ani, vulpea, care e mai deșteaptă ca iepurile, încearcă să prindă iepurile. Și de 10.000 de ani, da? Și de 10.000 de ani, ea nu reușește să prindă iepurile, din cauza că iepurile, nici el nu știe când să facă stânga sau dreapta. Adică, anume fiind în relații de parteneriat, anume făcând business, trebuie să-ți dezvolți skill-ul ca să acționezi în dependență de situație. Da? Adică noi de multe ori spunem că ne creăm planuri, planul trebuie să aibă un target, tu asta totul planifici din timp și o să faci. Ei, în business, de obicei se întâmplă că faci, planifici, hop, au venit tarifele, s-au schimbat tot într-o lună și tu trebuie automat tot business-ul tău să-l reorganizezi. Cam așa e și în parteneriat, da? Adică făceai parteneriat, la un moment dat partenerul s-a căsătorit și situația un pic s-a schimbat. Cam asta, mersi. Eu am o întrebare pentru Mariana. Vreau să adaug aici la această întrebare, că noi am vorbit ieri și astăzi și foarte frumoasă întrebarea. Nu neapărat în parteneriat, dar în general, în antreprenoriat, din punctul meu personal de vedere, este în primul rând să fii time efficient, pentru că în momentul în care tu nu ești focusat și nu ai o ierarhie clară a lucrurilor pe care le faci, fiecare minut pe care tu îl pierzi, este de fapt în defavoarea ta. Deci eu am învățat în timp time management-ul și să fiu eficientă, chiar și în timpul care mi-l dedic mie, da? Chiar și timpul de relaxare, să fie, deci dacă m-am pus să am 10 minute de odihnă mentală și trebuie să mă relaxez, nu scroll telefonul, nu mă distrag să vorbesc cu cineva, deci trebuie să fie time efficient, ca fiecare perioadă a timpului pe care o folosești să-și aibă acel scop și atunci tu o să ai rezultate. Și doi, este luarea deciziilor sub presiune. Deci asta este, iarăși, în antreprenoriat, este absolut inevitabil să ajungem în situațiile în care suntem sub presiune, în tensiune, panică, nu știu. Și aici este primul skill self-control, deci să ne învățăm să controlăm impulsurile de panică sau de, nu știu, de descurajare și să creăm un checklist, ca și piloții, da? În cazul că se întâmplă ceva cu avionul, când cade, au un checklist care trebuie să-l urmeze în momentul ăla de panică ca să nu uite anumite lucruri, merg printr-un checklist ca să se asigure că chiar dacă este un mayday de urgență, ei trec prin o anumită procedură. Deci cel mai important este să-ți creezi tu însuți, pentru că fiecare dintre noi avem caracterul nostru, plusuri și minusuri, să-ți creezi acel checklist care te va ajuta în timely decision under pressure. Și atunci aceste două skill-uri te vor ajuta atât profesional în creșterea ca angajat, cât și în antreprenoriat. Aș vrea și eu să adaug ceva. Bun, mult depinde de tipul de parteneriat de care vorbim. Dacă înțeleg corect, întrebarea a fost parteneriat tip business, da? În cazul ăsta e foarte important de văzut viziunea globală sau partea globală a parteneriatului, care a fost scopul inițial, da? Zoom in, zoom out. Foarte des parteneriatele avansează, nu tot timpul avansează cum a fost planificate și se pierde scopul inițial. Dacă nu revenim la viziunea globală a parteneriatului și la scopul inițial, probabil că nu o să ajungem în alt parte decât în direcția în care ne-am pornit. Deci de a reveni înapoi și a face un... În chineză este un procedeu care se numește Fupan. Fupan înseamnă a juca încă o dată partida de șah. Adică de a reveni în timp, de a rejuca partida care ai câștigat-o, care ai pierdut-o, pentru a înțelege direcția în care mergi. Mulțumim.
Și eu aveam o întrebare pentru Mariana. Mi s-a părut interesant proiectul despre care ai povestit, de investiții în Africa, unde pregătiți specialiști care ulterior sunt angajați în Emiratele Arabe Unite. Eu am un obicei foarte prost. Când văd o experiență bună undeva în lume, mă gândesc, dar cum putem face asta în Moldova? Deci, ce ai recomanda? Cum vezi tu un astfel de proiect care ar pregăti specialiști în Moldova nu pentru a fi exportați în alte părți, dar pentru ca să îi reținem în Moldova, ca oamenii să poată să activeze acolo, să avem majoritatea... Sunt mulți oameni de afaceri care se plâng că nu sunt cadre în Moldova. Cum le pregătim? Bun, din partea tehnică nu cred că pot să fiu de mare ajutor aici, dar în general focusul cel mai important pe care îl văd în proiectele în care particip ca sponsor este supplying a need. Okay? Deci noi dacă avem surplus de avocați și surplus de Universitatea de Economie, și atunci nu are sens să mai facem iarăși specialiști în același domeniu. Dar dacă vedem că este o anumită nișă pe piață de necesitate a anumitor profesii, atunci, în primul rând, trebuie să atragem experți străini, dacă e posibil, pentru a ne ajuta să creăm curriculumuri care sunt avansate. În Moldova, din păcate, în școlile de profesii și meserii, foarte multe curriculumuri sunt învechite. Noi suntem deja în era de AI, de tech, suntem în era de tehnologii și echipamente moderne. Și la noi încă lumea și tineretul învață până și partea electrică, de exemplu, în școlile meserii și profesionale, cu tehnologii și echipament foarte învechit. Deci nu cred că problema doar de cadre, este în primul rând necesar să adaptăm aceste programe pentru tineret, mai ales dacă vorbim, eu lucrez în proiecte care pregătesc oameni în hospitality, oameni în plumbing, electricity și așa, deci vorbim de meserii, mid-level education, da? Professional education. Și aici, de exemplu, din Emiratele Arabe Unite, noi ce facem? Noi luăm aceste tehnologii, noi luăm aceste echipamente, le exportăm în aceste școli, pregătim stafful deja să fie cunoscut la aceste echipamente, ca ulterior să vină în aceste fabrici sau în aceste hoteluri deja știind echipamentul acestor angajatori. Deci ei nu s-au pornit de la cum să educăm. Noi întâi au găsit angajatorii, care sunt tehnologiile și informația și standardele care le vrea angajatorul și apoi au creat curriculum adaptat pentru acel angajator. Și eu cred că dacă noi mergem, deci descompunem procesul de educație și începem invers, da? Nu de la cum să educăm, dar de fapt unde avem nevoie să plasăm acest talent și adaptăm curriculumul la acel rezultat final, garantat vom avea succes. Garantat, pentru că este imposibil să nu găsești un job când tu vii pe piață și deja ai cunoștințe al tehnologiilor sau cunoștințele adaptate domeniului unde te angajezi. Băieții și fetele care au investit acasă în Moldova au înțeles de unde trebuie să înceapă. Deci să înceapă ei să vină cu cerințele, cu curriculumul, să spună de ce au nevoie și atunci se va crea neapărat un sistem de educație sau se va oferi educația în direcția necesară. Mai avem câteva minute, vreți să... Mai este vreo întrebare sau panelul vrea să încheie? Este o întrebare. Bună ziua încă o dată, eu sunt Diana Tipa și pe parcursul activității noastre am avut mai multe potențiale de colaborări și parteneriat. Totuși, până la urmă, eu nu am avut o experiență foarte plăcută și mă bucur să aud că există experiențe de succes și aș vrea să vă întreb dacă la un moment dat ați avut situații în care ați vrut să renunțați, adică am înțeles situația domnului Corneliu, cum a reușit, să aveți situații în care ați dorit să renunțați, să ieșiți din parteneriat și cum ați făcut ca să vă păstrați, nu știu, energia și calmul ca să mergeți mai departe.
Să încep eu atunci aici. Eu de obicei sunt mai atentă la parteneriate pentru că eu ca persoană sunt foarte exigentă în standardele care le aplic în business, din punct de vedere a substanței, brandingului, prezenței și rezultatului care îl aducem clienților, fie într-un produs sau într-un serviciu. Și eu personal creez întâi contracte de parteneriat pe termen scurt, deci deja cu un exit clause. Deci am făcut parteneriatul pentru 1 an și deja sunt termenii de ieșire din parteneriat care nu sunt renegociabili. S-a terminat 12 luni, renegociem să continuăm sau am terminat colaborarea. Deci, după această perioadă de probare a acestui parteneriat, decid dacă continui și dacă ne aliniem din punct de vedere a ne respecta obligațiunile sau mergem fiecare în direcția lui. Bun, când setăm un SRL și intrăm într-un parteneriat deja înregistrat legal ca structură, este un pic diferit, că sunt alte proceduri. Eu am ieșit din 3 parteneriate, mai ales în ultimii ani. În 2 am vândut pentru că am vrut să... A fost o ieșire cu profit și am reinvestit fondurile, deci a fost o ieșire cu sale of equity, care a mers procedural, fără niciun tip de conflict, pentru că am fost, de fapt, partener inactiv. Deci nu am fost în control, nu m-am implicat, eu am dat lichiditatea, mi-am luat equity ca garanție, nu m-am implicat în business din punct de vedere emoțional sau așa. A fost o investiție de vânzare-cumpărare de equity. Iar unul din parteneriate a fost mai dureros, a fost o ieșire mai dureroasă cu o persoană emirateză cu care am investit acum 13 ani în urmă, de fapt. Și a fost dificil să mențin relația diplomatică corectă, pentru că este în țara lor, eu fiind lobbyist și lucrând cu persoanele care sunt și la guvern, trebuia să rămân în relația prietenoasă și, de fapt, am ieșit în pierdere. Dar am ales să fac acea pierdere financiară ca să rețin această relație profesională și să ies până la urmă cu cum spunea Corneliu, cu bună ziua și la mulți ani și anul nou fericit. Uneori ieșim și în pierdere, dar e alegerea fiecăruia. Dacă nu punem ego-ul, până la urmă, eu sunt sigură că poate peste câțiva ani o să reintru în parteneriat cu această persoană din Emiratele Arabe Unite, dar în alt format și deja știind unde sunt lacunele sau minusurile pe care nu le-am văzut neavând experiență acum 13 ani. Vreau și eu să răspund la întrebarea asta și eu cred că o să răspund că a fost o transformare personală a mea. Și astăzi, când eu mă uit la parteneriat, nu mă uit la tot ce face omul ăsta și trebuie să-mi placă tot ce face el în viață. Dar mă uit ce este esențial în parteneriatul nostru. Și dacă el face ceea ce este esențial. Clar că nu se duce el contra valorilor omenești. Înțelegeți ce am vedere, dacă niște valori normale. Dar el are dreptul la opinii, el are dreptul la ce. Dacă el se duce spre rezultat, într același timp acest rezultat el îl atinge absolut moral, eu n-am părțile astea emoționale de ego și când eu mi-am câștigat propriul ego, a fost mult mai simplu. Deci astăzi în proiectul ăsta Tandem Casa, 2 dintre investori sunt angajați noștri. A 3-lea investor vrea să vină directorul, el se pregătește cu fonduri. Directorul general al companiei Tandem, care eu gestionez compania odată în 3 luni. Eu am rămas ca owner mai mult, vorbesc despre Tandem. Directorul general care gestionează vrea să vină să facă parte din proiectul Tandem Casa. Deci îi place. Și asta spune despre și încrederea proiectului, dar eu ce-mi trebuie mie de la dânsul? Nimic, adică eu să-și facă partea lui, să aducă banii la timp, eu asta. Și atunci noi încercăm el să nu ne placă gusturile lui, că nu-ți plac ustrițele, înseamnă că eu îmi pare că n-asă. Dar cândva eu recunosc că eu impuneam propriile mele gusturi partenerului care era, că noi trebuie să mergem la mare împreună, că noi suntem parteneri, prieteni. Și tu mă neduci, dar eu nu înțelegeam lucrul ăsta la momentul ăla. Și noi suntem neatenți. Ok, asta e viziunea mea, că mai multă libertate, mai multă încredere și de ce pentru mine parteneriatele astea, mi-a plăcut aici, cum ai spus tu, Mariana, de ce pentru mine parteneriatele astea cu apartamentele sunt ok? Fiindcă ele sunt finale.
Odată și odată, peste 6 luni de zile, noi vindem apartamentele și ieșim din parteneriat. Dar cu Ion, cu partenerul meu, eu nu mai vedem finalitatea. Zic, și asta și toată viața? Adică și eu în toată ședințele să le fac numai cu tine? Adică cumva deja devenea... Dar când noi vorbim de un parteneriat, sau cum tu ai spus, un contract care are un termen, atunci nu o să treacă termenul ăsta și atunci noi din parteneriatul ăsta să ieșim. Nu mai intrăm în următoarea rundă de investiții și asta e simplu. Da, mersi. Am vrut și eu să adaug ceva, dar după tine, Cornel, deja e complicat să mai... Nu și ca Ion. Da. Eu, în afară de partea corporativă, sunt și eu un investor angel și în parteneriate în care intru, după foarte multe greble, acum discut în primul rând ce se întâmplă dacă nu lucrează. Adică una e partea pozitivă, unde vedem randamentul, unde discutăm de partea fericită. Eu încep mai târziu de partea mai puțin fericită. Ce se întâmplă dacă nu funcționează parteneriatul? Sau, nu știu, sau economic, sau moral, sau din orice considerente. Și dacă stabilești de la începutul relației, la începutul parteneriatului, cazul cel mai nefericit, atunci e mult mai simplu să ieși din el. Pentru că știi, e previzibil. Da? În cel mai rău caz o să întâmple chestia dată. Da, mersi, doamna Diana, pentru întrebare. E foarte corect să ne uităm la parteneriat din punct de vedere la o relație care se naște, trăiește și moare. Da? Și cum au adăugat colegii mei, trebuie să existe un plan de exit, trebuie să existe un contract. Am mai asociat pe parcursul discuției noastre parteneriatul și cu relația dintre soț-soție. Dacă ne uităm la statistică, din 100% de cupluri, 60% divorțează, deci nu se potrivesc. 30% au o relație de lungă durată datorită anumitor compromisuri. Deci trăiesc pentru că m-am deprins sau pentru că deja sunt copii și e ok și continuăm relația și doar 10% se iubesc, sunt din dragoste. Da? Deci parteneriatul de business, dacă noi intrăm în ea 40%, deci nu că ea care divorțează, dar ea care trăiesc și e ok, el vine cu ceva în parteneriat, eu vin cu ceva în parteneriat și cumva asta lucrează pentru amândoi. Da? Respectiv se creează. Dar probabil în cazul dumneavoastră a fost un parteneriat în care nu ați nimerit persoana potrivită. Da? Și dacă să zic despre o situație în care eu am fost, chiar acum 10 ani, când am inițiat compania în Statele Unite, primul meu parteneriat a durat 2 săptămâni, deci tot așa în relație cu un fost partener. Nici nu am ajuns să deschidem compania, când el a zis că, Eduard, dar aici cumva se primește că tu mai mult o să dai indicații, dar eu o să fac cam totul. Da? Și eu spun, Victor, uite, asta se primește astăzi, dar peste 2 săptămâni o să schimbi situația, pentru că eu nu o să mai aflu unde mă aflu, respectiv relația noastră o să difere și dacă facem un plan pe lungă durată, nu o să existe așa că doar unul lucrează și unul dă indicații. Dar înțelegând că înțelepciunea între două persoane e diferită, viziunile sunt diferite, am decis totuși să nu merg mai departe cu parteneriatul. Și asta e o experiență plus minus similară care ai avut-o tu. Eu vreau totuși să adaug, da, și pe urmă facem asta, facem plășintele la urmă. Eu când angajez o persoană sau când creez un nou parteneriat acum, mă uit la 3 elemente care le are persoana. Primul element, asta, cât e el de integru, corect, cistit, blând, normal, adecvat și așa mai departe. A doilea, asta, cât el e de mintios. Nu e obligatoriu să fie foarte școlit. Cât el e gata să învețe, fiindcă noi trăim într-o lume care ieri era actuală, astăzi sunt alte noi științe. Și a treilea, asta, să fie energic ca să vrei să producă, adică să aibă o forță întrânsă. Eu am înțeles că cea mai proastă combinație din tot ce poate fi dacă îl iei peste triș, cum făcea doamna Elena și face așa, asta e deștept, energic și mudac.
Fiindcă el așa să te trăsnească în cel mai nepotrivit moment când și ți-e cel mai incomod. Și atunci dacă el îi mudacă pe la a doua și a treia caracteristica lui nici nu o studiază. Și ca chei, cum vedem eu dacă e mudac, asta vrea că nu-i frumos, nu fac așa, dar înainte făceam. Măceam la restaurant, eu tot timpul măceam în Chișinău și era Pegasul. Și eu cumva la Pegas măceam ca acasă. Asta a fost foarte des, foarte mult. Și acolo mă știu chelneri. Și eu rugam să facem o cină cu viitorul partener sau manager care venea la noi. Eu discutam în companie cu top manager, director general și nivelul 2. Manager de produs și așa mai departe. Și îl invitam la cină împreună cu perechea lui. Și spunea, îi dădeam $100 la chelner și spuneam că și în comanda soția lui să-i încurce, să-i aducă altceva și să-i demonstreze public că asta o comandat. Și eu mă uitam și față, el vorbea cu chelnerul ăsta. Dacă el începea să devină, adică el atunci aș arăta propria lui față. Și da, cu 2 persoane n-am mers mai departe după cina asta. Dar cât e de etic fiecare, pentru mine era mai important să scap business-ul decât să fiu etic eu că îl pui pe om la încercare, asta făceam. Adică poate și la altceva de făcut. Uitați-vă cine sunt prietenii lui, care sunt relația lui cu mama, care sunt relația cu părinții, care sunt relația cu frații și foarte mult poți să scoți. Deci, scuze. Da, că mult. Și deci, ultimul cuvânt fiecare membru și cu asta închidem. Scurt, da, 30 secunde. Luând în considerație că e legat de parteneriate și o să continui un pic ce a zis Cornel, dacă vreți să vă alegeți un partener corect, el trebuie să fie hungry and humble. Și aici un compliment la toți moldovenii. Noi avem minim una din aceste caracteristici, suntem hungry. Companiile de transport din Statele Unite fac aproximativ 1% din 500.000 de companii existente aici și pentru asta mă mândresc fiind moldovean. Mersi. Cu ce vreau eu să închid, că un parteneriat totuși trebuie monitorizat. Niciodată nu trebuie acceptat, chiar dacă parteneriatul merge foarte, foarte bine, că o să fie tot timpul așa. Deci în mai multe etape, adică la chestiile care le-am spus, am spus că trebuie de văzut KPI-uri, trebuie de văzut roadmap-uri, trebuie de văzut milestones-uri. Un parteneriat o să fie viabil și sănătos numai dacă este controlat. Cam asta. Mulțumesc. Pentru mine este foarte important în toate parteneriatele pe care le creez și investițiile în care intru să înțeleg de la început what is the exit strategy. Și nu știam asta când am început antreprenoriatul, pentru că te gândești, las că o să vină de la mine la feciorul, de la feciorul, la feciorul și visăm că o să fim din generație în generație, dar de fapt este demonstrat SME-urile în general, dacă nu au o strategie de ieșire sau de a adăuga investitori și parteneri în business pentru scaling up și pentru creștere, de fapt va muri. Deci business-ul pur și simplu dispare, el încet, încet se descompune, pentru că inovația, concurența și așa apare. Deci, pentru mine, un parteneriat de succes, de fapt, înseamnă a good exit strategy. Da, eu vreau în primul rând să vă mulțumesc că ne-ați răbdat o oră jumate. Și nu numai că ne-ați răbdat, dar ați investit o oră jumate din viața voastră într acest speech. Sper că măcar ceva a fost de folos. Vă doresc să aveți niște parteneriate emoțional frumoase, corecte și să vă creați din viață propriu unicorn, așa cum vă doriți, plină de business, de impact. Și când devenim noi mai buni, devin vecinii noștri mai buni și când devin vecinii noștri mai buni, devin vecinii vecinilor noștri și în felul ăsta schimbăm viața. Iar atunci când oamenii se adună, așa cum ne-am adunat noi astăzi, nu rămân doar insule de frumos și insule de bine, dar deja devine o forță care pot schimba lucruri și ceea ce am văzut eu ieri este adevărat. Mulțumim frumos pentru această conferință, mulțumim frumos pentru că sunteți aici cu noi. Mersi!